Bună ziua! Astăzi vom face bomboane vegane în ciocolată fără zahăr. Pentru că a fost luna concediilor și am avut musafiri, am făcut aceste bomboane, pentru că eu prefer să le fac în casă decât să le cumpăr din comerț, pentru că știu ce pun în ele și vă asigur că sunt foarte delicioase, chiar dacă nu conțin zahăr. Pentru această rețetă eu am folosit 250 de grame de ciocolată vegană îndulcită cu stevia, 40 de grame de unt de cacao care este opțional și 150-200 de grame de Nutella vegană fără zahăr. Ciocolata 250 de grame o punem într-un bol împreună cu untul de cacao 40 de grame care este opțional. Și punem această ciocolată la topit. Eu am pus într-un bol apă fierbinte. Pentru că este cald afară, bolul este la temperatura camerei și nu va crăpa în momentul în care îl punem în apă fierbinte, dar dacă nu facem aceste bomboane vara, avem grijă ca bolul să fie puțin încălzit, să nu crape în momentul, dacă este de sticlă, să nu crape când îl punem în apă fierbinte. Lăsăm câteva minute ciocolata, iar apoi o amestecăm foarte bine și ne asigurăm că nu mai rămâne deloc, nu mai rămân bucăți întregi, nu mai rămân cocoloașe de ciocolată. Când ciocolata este perfect lichidă, o transferăm într-o cană. Eu am transferat-o într-o cană gradată pentru că astfel voi turna mai ușor ciocolata topită în forme. Această ciocolată o putem cumpăra din comerț sau o putem face în casă. O să vă las sus o rețetă cu ciocolată vegană fără zahăr făcută în casă. Nu pot să vă spun câte bomboane o să vă iasă, pentru că aceasta depinde de mărimea formelor pe care le veți folosi. Eu am folosit 3 forme din acestea de silicon. Am avut o formă cu inimioare care a fost mai mică și 2 forme din acestea care au fost cu bomboane mai mari. Umplem doar pe jumătate fiecare formă, chiar mai puțin de jumătate dacă putem. Ce am uitat să amintesc este că formele trebuie unse cu puțin ulei, dar trebuie să nu avem surplus. Când terminăm de umplut formele, putem să le dăm puțin la frigider. În momentul când vom pune crema de Nutella vegană, să nu ajungă până la fundul formei. Ne ajutăm de 2 lingurițe și punem câte puțină cremă de Nutella vegană în fiecare formă. Această cremă, la fel, o putem cumpăra sau o putem face în casă. O să vă las sus o rețetă de Nutella vegană fără zahăr făcută în casă. Eu am folosit o Nutella făcută în casă. Apoi umplem formele cu ciocolata topită și dăm formele la frigider pentru câteva ore sau chiar peste noapte, ca să se întărească foarte bine ciocolata și în momentul când o vom scoate să rămână bomboanele întregi. Scoatem aceste bomboane de la frigider și le punem pe un platou în hârtiuțe din acestea speciale pentru bomboane care se găsesc în comerț. Și apoi putem să ne servim oaspeții cu aceste bomboane delicioase și mai sănătoase decât cele pe care le găsim în comerț, zic eu. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare.
La revedere! O zi bună!